Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial în care am să fac o roabă decorativă din crengi naturale, placaj, iarbă artificială și diferite miniaturi. Dacă vă place iepurile cel mare, este făcut pe sticlă de plastic și îl găsiți în tutorialele mele de anul acesta. Dacă vă place conținutul meu, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!